Mersi, nu bem. Există un moment, în aproape orice petrecere sau seară socială, care trece neobservat pentru majoritatea persoanelor. Cineva refuză o băutură, urmează o secundă de tăcere, poate un râs, poate o insistență. Pentru cel care refuză, secunda aia poate cântări mai mult decât pare. Nu este vorba despre cât se bea, e vorba despre ce înseamnă pentru mulți tineri să spui nu într-un mediu în care alcoolul a devenit, aproape fără să observăm, condiția nescrisă a apartenenței. În mediul studențesc, fenomenul are un ritm propriu, legat de sesiuni, de eliberare de după examene, de un obicei transmis ca tradiție de la an la an. Dar în spatele cifrelor stă o întrebare mai puțin discutată. Ce se întâmplă cu cei care nu vor să facă parte din acest ritual? Eu consider că alcoolul nu este necesar. Ba chiar mi se pare o problemă dacă ai nevoie de alcool sau alte substanțe, cum ar fi tutunul, pentru confidențe, pentru a putea funcționa în diferite situații sociale. Ba la o majora, ba la un grătar, ba la chestii de genul, că doar chestii de genul, la petrecere, așa îți trebuie chestiile astea. Totuși, e normalizat în zilele noastre, normalizat această chestie, mulți au impresia că nu poți fără și apoi pun presiuni pe alții să consumi și ei și asta mi se pare foarte nașpa. Și nu doar prin cuvinte, și prin acțiuni. Am pățit să fiu pus sub presiune, ca băiat în primul rând, lumea se ia de masculinitatea mea, dacă nu bei ești laș, dacă nu fumezi n-ai sânge în instalație, dar mai mult prin acțiuni decât prin cuvinte, mi se pune paharul în față sau primesc nu știu ce recompensă dacă trag un fum de țigară. Alcoolul, după cum știm cu toții, poate fi foarte periculos și în cantități mici. Poate face să faci niște alegeri proaste, iar în cantități mari să uiți complet de tine. Am prieteni care de la o vârstă destul de fragedă s-au apucat de băut și e foarte grav, adică dacă te apuci la 14, pe la 18, cine știe cât de rău se degenerează situația. Ce descrie el nu este o experiență izolată. Psihologia socială are un termen pentru acest fenomen, ignoranța pluralistă. Ideea că majoritatea oamenilor dintr-un grup cred greșit că ceilalți sunt mult mai confortabili cu o normă decât sunt în realitate. Fiecare se ajustează după o presiune pe care aproape nimeni nu o susține sincer. La bărbați, mecanismul acesta capătă adesea o formă specifică. Refuzul de a bea nu e citit ca o alegere, ci ca o lipsă de curaj. De asta, expresii ca fii bărbat sau variantele lor mai dure nu sunt doar glume nevinovate. Sunt un fel de a transfera responsabilitatea refuzului de pe cel care insistă pe cel care spune nu. Nu toată lumea trăiește însă mecanismul acesta la fel de tranșant. Există și o zonă mai incomodă, mai greu de povestit. E cunoscut între studenți ca după terminarea sesiunilor să se facă ieșiri în cluburi sau în baruri pentru a scăpa de stresul faptului că trebuie să înveți zi de zi pentru acestea. Iar normal că acolo se va consuma tutun, alcool și este destul de greu în aceste condiții să-ți păstrezi principiile de a nu consuma aceste chestii dăunătoare. Am fost martoră la o petrecere la o cabană în care o fată pur și simplu nu voia să consume alcool, iar aceasta când a părăsit masa și s-a lăsat sucul pe masă, un grup de persoane a venit și a turnat alcool în băutură, forțând-o, chiar ilegal, să consume alcool și nu mi s-a părut o chestie foarte frumoasă. Genul acesta de episod, o insistență care trece de la limbaj la faptă, fără consimțământul celuilalt, arată cât de departe poate merge presiunea de grup atunci când refuzul nu e respectat ca o graniță, ci tratat ca un obstacol de ocolit. Jen Gilhoy, activistă și promovatoare a unui stil de viață fără alcool, spune că problema nu este doar alcoolul, ci și presiunea socială de a consuma. When I was drinking in my 20s and 30s, I failed to see the harm Când brought beam about la by 20 these și social 30 de ani, spaces nu vedeam where răul din excessive locurile unde drinking was consumul just excesiv the de norm. alcool era ceva normal. Not Abia după until ce I am became renunțat la alcool, sober am and then realizat become că ele nu sunt hyper-aware primitoare that pentru these cei care spaces nu are beau. not Din welcoming contră, sunt to create să ne facă non-drinkers. să In bem în fact, they're continuare. designed to Marile keep companii din us industria drinking. alcoolului nu își permit ca Big obiceiurile noastre alcohol de and consum other să fie industries that altfel. benefit cannot afford our drinking habits to be any other way. O secundă de ezitare, un pahar refuzat, un râs care nu e chiar răutăcios. Atât ține, de multe ori, tot mecanismul.
Nu forța brută, ci teama de a fi singura voce diferită din cameră. Poate întrebarea nu e de ce beau atât de mulți tineri, ci de ce le e atât de greu celor care nu vor.